Salutare! În acest episod am să vă arăt cum să reumpleți cartușele HP CE285A, CE278A. Pentru reumplere avem nevoie de tonă refil și pâlnie, o cârpă, o șurubelniță dreaptă, o șurubelniță în cruce, un patent și un sfic. Va trebui să desfacem cartușul în două. Avem aici un șurubel. Îl vom scoate mai întâi pe acesta. Și scoatem acest capac. Pentru a-l scoate, tragem de el. Cu atenție că avem aici un arc. Încercați să țineți cu degetul acest arc și apoi să trageți de capac. Cam aceasta este mișcarea. Așa arată și arcul. Iar acum va trebui să despărțim cartușul în două. Iar pentru aceasta facem așa. Cu mâna stângă tragem de cartuș, cu mâna dreaptă de cealaltă parte și apoi cu mâna stângă împingem, iar cu cealaltă tragem. Și acum am despărțit cartușul în două. Aceasta era zona în care era prins cartușul. De aceea trebuie făcută mișcarea aceasta. Punem jos deocamdată partea aceasta. Partea aceasta va fi partea pe care o vom încărca cu tonă refil. Iar aici vom găsi tonerul rezidual. Eu am curățat dinainte acest cartuș pentru a putea face un filmuleț curat. Dumneavoastră va trebui să dați jos acest cilindru fotosensibil, cilindru PCR și lamela aceasta. Cu șurubelnița dreaptă trebuie să băgăm aici în zona asta, să împingem un pic bolțul cât să-l putem apuca cu un patent. Deci aceasta este mișcarea. A ieșit cât să-l apuc cu patentul. Acum dau jos cilindrul. Scot și rula PCR. Dăm jos și această lamelă de ștergere. Ea este prinsă în două șurubele. Manevrați cu grijă, că aici veți găsi tonă rezidual. Cu sficul apucați de lamelă și o țineți bine. Tot ce găsiți în această cameră, mergeți la un coș de gunoi și scuturați acolo totul. Să aveți grijă să nu îndoiți această lamelă de sus. Dacă o îndoiți, dacă puneți degetul pe ea și o îndoiți și se șifonează, nu va mai printa bine. Deci mare atenție la această lamelă. După ce ați scuturat tot din camera de rezidual, montați înapoi lamela
Prindem înapoi cele două șurubele. Punem și rola PCR. Apoi cilindru fotosensibil. El aici va trebui să vină cu roata dințată. Punem și bolțul. Batem un pic cu patentul să intre bine. Și am terminat cu partea de rezidual. Acum ne vom ocupa de partea unde vom pune tonerul refil. Avem aici un șurubel. Îl desfacem pe acesta. Și scoatem capacul acesta. Așa arată. Îl punem jos. Aici la fel atenție, pentru că această rolă va fi plină de toner. O scoateți cu grijă. Există aceste două piese, bucșa aceasta, o dăm jos și rotița aceasta dințată. Aici în capăt mai avem o bucșă neagră, o dăm și pe aceasta jos. Aici înăuntru se află rola magnetică, o putem da și pe aceasta jos sau mergem direct cu rola deasupra unui coș de gunoi și cu un șervețel sau cu o cârpă de bumbac, cu o cârpă moale, mergem și o ștergem foarte bine, până nu mai rămâne toner deloc pe ea. Dacă până acum nu ați mai reumplut acest cartuș, mergeți și scuturați tot ce mai găsiți aici. Scuturați bine deasupra unui coș de gunoi. Dacă îl veți încărca cu același tip de toner, puteți să puneți fără probleme peste. Luați doza de toner, agitați-o foarte, foarte bine și tonerul se va turna pe aici. Puțin câte puțin. Avem această rotiță de care putem învârti, pentru că ea are un agitator înăuntru și va așeza mai bine tonerul. Puneți toner puțin câte puțin, apoi învârtiți de această rolă. Aveți grijă că ea o să sară la un moment dat. După ce am reumplut cartușul, ștergem bine cu o cârpă moale sau cu un șervețel lamela aceasta și lamela de aici. Apoi vom monta înapoi rola magnetică. Punem mai întâi bucșa albă. Rotița dințată.
Apoi o vom fixa pe cartuș. Manevrați cu grijă că aici va fi toner, să nu vă curgă. E bine să faceți toată această operațiune pe masă. Pun și bucșa neagră. Luăm apoi această piesă. E bine să o scoatem de aici. Și dacă ne uităm bine aici, vedem că această rolă are o cătare. Această cătare trebuie să vină drept, așa. Deci semnul ăsta, tăietura de la rola magnetică. Trebuie să vină așa dreaptă pentru a intra pe semnul acesta. Așa ar trebui să arate. Acum venim și cu cealaltă piesă. O băgăm bine până la capăt. Prindem mai apoi șurubelul. Iar acum vom prinde înapoi cele două piese ale cartușului. Aceasta este poziția corectă. Roata dințată de aici trebuie să vină la roata dințată de la cilindru. Avem aici orificiul acesta pe care va trebui să intre această piesă. Această mișcare. Ce ați înțeles? Luăm așa. Și împingem până intră la capăt. Așezăm aceste arcuri. Iar mai apoi punem capacul. Atenție la poziția acestui arc. Așa trebuie să arate el. Deci zona asta să fie deasupra acestei lamele. Așa trebuie să arate. Iar zona aceasta trebuie să intre aici la cilindru. Nu o băgăm momentan până la capăt și cu o șurubelniță mergem și aducem arcul acesta aici peste. Așa ar trebui să arate. Da? Deci arcul, brațul arcului trebuie să vină aici. Iar acum împingem capacul până la capăt. Avem nevoie de acest arc pentru a face această clapetă să coliseze. Da? Arcul avem acum aici. Băgăm șurubelnița după el
Așa, și va trebui să-l aducem peste zona asta. Băgăm șurubelnița așa și îl dăm peste. Iar acum colisează. Punem și ultimul șurubel. Și aceasta este tot. Dacă învârtim de cilindru și acesta se învârte ușor, este foarte bine. Succes!